i-aș vorbi toate limbile oamenilor și pe acele ale îngerilor. Fără iubire nu sunt decât un clopot fugit sau niște talge rețipătoare. I-aș avea darul profeției și aș cunoaște toate tainele și tot ceea ce este știut. De aș avea toată credința nemăsurată ce mișcă munții din loc. Fără iubire nu sunt nimic. De mi-aș împărți toate bunurile ca să aibă ce mânca săraci, de mi-aș da ca o frană trupul ca să fie ars părut. Fără iubire, faptele mele nu slujesc la mine. Iubirea e răbdătoare, iubirea e plină de bunătate. Iubirea nu pizunește, iubirea nu se îmbufnează, nu se umflă de mândrie, nu făptuiește nimic necinstit. Nu caută câștig pentru sine, nu se acrește, nu gămește rău, nu se bucură de strâmbătate, dar se veselește de adevăr. Iartă totul, crede totul, speră totul, suferă orice. Iubirea nu dispare niciodată. Profețiile vor avea în sfârșit, darul limbilor va înceta, știința va fi depășită, căci cunoaște nedesăvârșit și face în profeții nedesăvârșite. Dar atunci când desăvârșitul va fi înfăptuit, tot ceea ce este nedesăvârșit va fi înlăturat. Când eram copil, vorbeam ca un copil, gândeam ca un copil, judecam ca un copil. Când am ajuns în puterea vârstei, am repădat purtarea copilărească. Acum vedem ca într-o oglindă niște conturi șterse. Atunci vom vedea lucrurile din față. Acum cunosc nedesăvârșit. Atunci voi cunoaște desăvârșit, cum am fost și eu cunoscut. Așadar, aceste trei lucruri rămân: credința, speranța și iubirea. Dar cel mai mare dintre ele este iubirea.